Hai, salutați pe canal de Sănătate, să facem un nou episod de Stumble Guys cu Rareș. Salut! Ne jucăm Stumble Guys noul update. Asta e prima mea reacție, numai că ieri m-am uitat puțin, doar pentru să iau un skin gen. Și în afară de asta nu m-am uitat. Și Bă, dar asta e banana emote-ul? Da, asta e emote-ul banana. Eu am 4000. Și asta e footstep. Și asta e... 400. Da. Și eu vreau speciala. Care, asta? Da, asta o vreau eu. Faci tu. Măcar asta e emote-ul să-l iei, bro. Că eu nu am nicio șansă, gen. Și nu uitați să apăsați pe butonul și de like. Păi nu știu ce să-mi iau, ori emote-ul, ori gold banana. Nu, emote-ul, merită mai mult. Dați voi acolo un like, un subscribe. Da, cred că dacă nu scriu... Poți să mă las să termin să vorbesc. Da, ok, scuze. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, de subscribe, de dislike la Rareș. Așa. Și parcă într-un video am zis că o să deschidem un epic skin, așa că o să deschidem un epic skin. Haideți să vedem și ne pică, ce ne pică. Special! Na. Dacă picar speciala, nu e gen. Asta ce? Uite, poate... Da. E numai e specială, legendară, epică și rară. Eu aș da una. Hai, bă. Uite, o să mai jucăm și o să dăm după aia. Și, uite, aici, cum ți-am zis, poate să-ți dă tokens sau gemuri. Da. Și am luat și eu skin-ul ăsta. Dacă nu știți cum să faceți, I-am zis și eu pe vlogul meu cum gen, să eu intrați. Stați, parcă cum era, bro. Nu e aici. Intrați de pe un site, n-am intrat de la un youtuber. Intrați la Madalin. La Madalin. Cred că știți. Intrați pe vlogul lui de ieri. De ieri. Și intrați pe acolo. Link-ul în descriere l-aveți acolo la el. Și să scrieți numele vostru pe care să luați. Gen. Și după Puteți să-l copiați. Copiați, îl scrieți direct. Puneți numele vostru acolo și dați claimed ca să ia. Și după aia eu am făcut ca să vină mai repede am închis Stumble Guys și am intrat înapoi. Gen, ca să vină mai repede, că așa stai o grămadă. Hai să dăm un meci, dar nu putem să jucăm împreună. Nu, că trebuie, nu știu. Nu știu ce trebuie ca să joci împreună, dar tot să jucăm așa, single player. Bă, dar nu-ți dă parcurs. Ce parcurs? Cu parcurs, nu-ți pică parcurs, să faci cu parcurs, nu. Mie îmi dădea numai honey drop, block dash, îmi dădea laser dash, Bot bash? rush hour, Bot bash? da. Fac. Și lava land. Mamă, câte banane! Da, te-ai dus tu pe acolo. Oh, să stau aici. Honey block. Hai, da, am picat gen. Hanga. Bă, direct, bă, Ai zis hanga. Ai zis hanga. N-am zis nimic. Bravo. Da, N-am zis. Dar acum îți dă decât 5. Prima rundă. da, la prima rundă îți dă 5. De ce? Bă, știi de ce cred? Cred că îți dă 5 acum, fiindcă... Uleu! Am calificat, ce noroc are. Fiindcă prima dată toată lumea a luat ăla... Speciala? Da, și eu am luat-o gen. Toată lumea a luat-o și da, cred că acum dă ca să fie mai dă să acum. Da, și de ce oare a pus și ce? Mai tryhard. Da, Mai cred. tryhard. Da. Ca să fie puțin tryhardeală. Păi altfel... Uite, m-am calificat-o. Zicea că... Da, dar e greu acum, bro, fiindcă de meciurile astea și e cam greu. Prima dată... Păi nu mai îți dă de alea parcurs. Păi da, dar e greu acum.
Că e o grămadă de lume, e prima dată și mori. Da. Bă, dacă îți pică laser deci la prima rundă, ești lui. Uite și tu, laser des a doua rundă, bro. Păi dacă îți pică laser deci în prima rundă, Ești papa. Ești 0. IQ. Ce 0 IQ, că eu am picat. Am picat ultimul. Era... Bă! Eram și ăla De ce m-am dus pe burtă, bro? Nu știu. Ți-a dat ăla pun că s-a auzit. Cred că da. Bă, da, cred că mi-au și eu banana. Aia. Imoptul, că... Pe aia merită cel mai mult. Că skin-urile, n-ai ce să faci cu el. Le iei. Aha, era să mor ce dacă faci nu cu dădeam skin-urile? o dublă. Cu astea imopturile să mai am și eu un imop, să mai mă distrez, să mai dau și eu la ăștia, să-i omor. Chiar dacă nu e ce mai bun, e un emo măcar. Da, măcar să ai un imop. Dar eu prima dată am zis că e doar un... Că skin-urile îmi poate da, mai care îl pui aici. E ăla, Future Step ăla, e 200 Future Step, care e pe jos. Vă place skin-ul meu? Bă, văd și eu cât strâng până mai are 3 zile, cred. Da. Și după aia ce o să mai pună, dacă acum a fost banană, înainte a fost... Am văzut o hartă șmecheră de... Da, s-a pus, o să încercăm. Am încercat-o și eu pe vlogul meu. Băi, și trebuie să mergi de 2 ori. Cu mașina? Da. S-a pus? Da, s-a pus. Oficial, aha. Deci am avut lag acolo, nu știu. Uite și tu. Uite-te și tu. Haideți, bă, muriți. Stai, bă. Eu m-am jucat de mâine, i-am zis lui Denis, bă, nu te de mâine? De ieri. De ce a zis de mâine? Nu știu, am crezut că e ieri. I-am zis lui Denis, bă, hai, nu te joci și tu, și ai zis... Și eu m-am jucat... El are 4000 de banane, bro. Da. La seara am câștigat 3 coroane. Apoi vezi, bro, eu n-am mai câștigat o coroană de an. Bun. Păi tu ai 24 de coroane, am 3 și... Este, bro. Ce ai făcut? Prima coroană, este. Nu mai ai câștigat o coroană de mult. Mai am luat cred că de pe vlogul tău, atunci când am filmat, parcă. Da, cu iepurași. Da, cu iepurași. Prima coroană. A doilea mici coroană. Câte coroane ai? Și alte, dai aici, vezi? Și dă 20 de banane. Nu, aici. De acolo, gata, vezi? Am 25, bro. Fac reclamă. Reclamă! Așa, și v-am promis... Bă, de ce ai intrat în meci? Hai că îl așteptăm. Eram în meci. Hai că îl așteptăm pe Rareș. Eu merg joc. Am revenit, era Rareș. A terminat. Uitați-vă ce frumoasă e, bro. Diamond banana. E frumoasă, bro, dar e... Da, uite ce mai a pus. Uite ce frumoasă e asta. Zici că e apă. Că n-a pus asta. Ieri. Știu. E mișto. Asta mai a pus ceva, el? Nu, e de mult asta. Nu, mai a pus ceva pe el, că văd că mai are sclipiți asta. Nu mai are. O faci tu sau fac eu? Stai să fac eu un part custom. Ok. Pune vreo 5 oameni. Așa. O prima rundă și... Dai acolo și... Vezi că e... Asta e. Dai mișto. Dai? Intră, poți să intri de la prieteni. Sau vezi că ți-am dat. Bă, nu știu ce culoare și potrivește lui ăsta. Lui ăștia? Roșu. Cred că un negru e potrivit. Sau culoarea lui naturală? Da, eu i-am pus alb de ăsta. La tine e mai negruț. Am pus culoarea albă. Primul meci pe harta asta. Dar nu știu cum se numește. N-am văzut nicio.
Turbo Temple. Turbo Temple. Băi, e un temple de la... Mama! Uite, ai boost. Ba, am sărit din tine. Ești în spatele meu, frate. Dar de ce ai mașină mai bună tu? Și boost. Da, că eu sunt... Primul, bro. E 2 lefuri. E prea greu să controlezi de pe telefon iPhone. Nu pot să controlezi de pe telefon iPhone să controlezi. Nu știu de pe monitor ai. Cea mai urâtă hartă. Bă, dar nu ne-a dat cu noob asta. Cea mai urâtă hartă din joc. Da, e foarte greu de controlat. Nu mai sunt niciodată. Adică poate. Băi, și ce nu mai am filmat noi? De foarte mult timp, de mult din România. Ce? Car parking. Da. Nici nu m-am jucat car parking. Nici nu. Dacă vrei să mai ne jucăm car parking, hai să strângem 2 like-uri, nu 2. Da. Nu, să strâng 2 like-uri de la ultimul episod cu car parking. Nu. Pe acolo avem mai mult, cred. Te las, mai facem 2 like-uri. Da, uite-te și tu, mi-am dat banii bloc. Eu sunt la ăsta, bombarda. Mi-am dat body block. Body Cât timp block. filmăm? Mai avem. Bă, și când începem și noi seria aia de... Dacă Ultra Hardcore, dacă mor... Ultra hardcore. Hardcore, nu, așa, cum se numește? Ultra, mâine. Mâine? Da. A, mâine. Mâine facem și Petru, sâmbătă și... Duminică. Bă, și ce am zis? Poate duminică fac un Da, live. eu trebuie să fac... Da, un live? Da, mă gândeam să fac duminică un live. Duminică. Mm? N-ai cum să faci duminică, că nu, chiar nu pot. Da, vedeam dacă poate aveam timp. Sau dacă nu făceam buni sau mari. Ne jucam joc Minecraft. Ne jucam Minecraft, Stumble Guys. Bă, nu! Lasă-mă în pace. Nu lasă unul în brațe. Bă, știi care e cel mai șmecherii mob? Ăla cu inima. Hai să dăm și noi unul de ăsta. Ăla cu inima e cea mai Nu, șmecherie. e ăla nu, dacă e... Păi, Alunecarea e cea mai bună, că poți și să împiși oamenii și să... Păi știi de ce e cea mai șmecherie? Aia e inimioara. Am dat-o...
Bă, mi-a dat rară, da. Nu o să mai dăm la roate niciodată. Bă, am strâns și ok. Hai că mai avem un dat. Oh, 50. Nu, că mai am luat. Și l-ai făcut înapoi. 11. Eu sunt la... Eu am ajuns aici. Sunt la ultima. Bă, dacă da 30 se deschide numai asta. Da. Da. Na. Vreau, cred că mai dăm un meci. Am crezut că oprești video. Păi am vrut. Păi și? Ce, îl oprești? Nu! Mai dau un meci. Și gata. Pe de când timp filmezi? Am 15 minute. Bă, atât de puțin? Și ce are? Acum am mai mult, deci Nu! Bla! Ne! știm tactica noastră, mergem la tactica noastră, noi avem tactica noastră, dar nu știu de ce se răguiește atât de mult. Nu! Cacama singura ta! Am lag mare, gen. Nu pot să-l duc, gen. Bro, lag! Ce-i lagul ăsta? Bă, ia aia, dacă o iei, este o grămadă. Dacă o iei, este o grămadă. Îmi place, dar n-am lag. Mă enervează. S-a speriat. Deci eu stau ca prostul să aștept aici și zici să văd. Asure. Banan. Bro, e lag din fel, bă. E prea multă lume să joacă, că cum e ceva gratis. E normal. E de râs. De ce înseamnă să zic că așa mă râs dacă ar vedea asta? Hai. Cred că o să pierdem. Este, bro, este. Dacă nu era lag așa mare, poate luăm și noi, mamă, dar dacă avem lag, te luăm pe ăsta. Nici n-am văzut pe niciunul cu Diamond. Uleu! M-am calificat! Nu, păi era să câștigi aici și ăla avea o grămadă. Bă, n-am văzut pe nimeni cu Golden cu Diamond Banana, ai văzut pe cineva? Eu am văzut 3. Eu n-am văzut pe A, nimeni. adică, dar unul. Nu prea sunt mulți care au luat-o. Încă s-a lăsat doar ieri. Și ieri s-a jucat o grămadă de oameni. Și au luat-o ieri. Ieri au luat o grămadă de oameni. Deci oamenii ăștia, cum iau nu, de ce am sărit în continuu, Ce bro? vrei să zici? Ăștia cum gata, iau ceva, nu mai mă joc? Păi nu, că ai văzut cu un YouTuber. Dacă vede niște oferte mai multe, nu iau doar una, ia mai multe. Ai văzut cum a luat un YouTuber, poate a vrut să cumpere speciala și... Bă, hai că mai dăm un nada asta. Iarăși mai dăm un dat. Am zis că nu mai dăm, dar mai luăm un pașapă și mai. Deci, nu, s-a stricat! Aaaa! Bă! Da, nu o să mai dăm niciodată, dar băi, nu înțelege ce e la niciodată. Băi, când zic niciodată, nu o să mai dau niciodată la roată de asta. Asta a fost episodul, sper că v-a... Taci mă și tu! Episodul, sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like, subscribe, dați dislike la Rareș, la revedere, pa, pa!